Salutare pentru mine, eu sunt Ian și stau în sol din Minecraft Skyrim 6. Cum vedeți, vedea, avem o textură nouă, care se vede foarte bine. Ia stai să vă bat cu undeva. Bun, puteți vedea, am făcut un fel de chip ca să fac și o fermă de rubeniță. Bun. Hai să-și noi cobblestone. O declar oficial pe Alex Russo, vrăjitorul familiei Russo. Hai să vedem. Bun, noi trebuie să ducem în N. Spre harta. Am ajuns acolo. Să vedem și noi. Bun, se face noapte și hai să ne culcăm. Bun. Nu pun aici. Permiteți-mi să vi-l prezint pe profesorul Russo, care mă înlocuiește ca decan. Facem asta. Nu. Facem așa. Opa. What? Facem așa. Eu eram la rând pentru postul ăla. Ți-am vopsit bărlog în timpul concediului. Da. Dar 2000 de ani de Bun, cum puteți? Hai se adună. să fac așa. Bun. Sper să nu fie acolo sau acolo un monstru sau ai... Hai să facem așa. Așa. Așa, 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 așa. Asta a fost tot, doamnelor și domnilor. Mulțumim că ne-ați urmărit. Noapte bună. Așa. Mai avem un pic. Sper că sunt parău. O să mai manesc eu acolo. Basta. Dar să ne asucă mult. Ăsta. Uite, că e un... Avem și coal, avem destule. Opa! Hai să-ți faceți noi. Nimic. Hai să-l fac asta. Ruglet. Asta e pe.
Minecraft din Taylor. Dar încă aici. O să vedeți noi. Asta când avem la drone. Și asta, uite, era foarte ea. Oh, stai că din ăsta, ia, aici mă, asta, din ăsta, cred că o să fac din, alea din slap-urile din ăstea. Ca să asum casa mai repede, fără cobblestone. Ce idee bună am. Bun. Bun. Și am încărcat o mapă nouă. O să vedeți după ce mai jotul ăsta Iron să se urcească. Bun. Să tunăm lemnul ăla din copacul ăla mare de la care am distrus eu filmă. Bun. Pus o torțe. Pac. Spac. Și aici la fel. Pac. Dar. Bun. Ce să fac eu? Bun. Și așa aici. Și cred că e... Și pot să fac și eu... Mai fac eu... din astea. Bun. Cred că pot să... Asta e că n-am ăla... Dirt. Poate iau ăsta pe acolo? Ai răbdare! Bun. Cred că fac o... Uite. Da. Eu una nu mai pot. Eu da. Dar stai să te film alea. Nu pot.
Stricăm tot, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, pardon, și vedem data care va face data viitoare. După ce fac ceva și vedem. Acum, peste câteva minute, cu o nouă mapă care vă arăt